Cum ajunge un pătrat negru să coste 83 de milioane de dolari? Dar un tablou albastru cu o dungă crem, 43 de milioane de dolari. Ce au în comun? E doar o spălare de bani? E un scam? Asta aflăm în videoul de azi. Ca să putem răspunde la întrebările astea, hai să vedem mai întâi ce este arta modernă și a fost mereu atât de scumpă. Azi eu îmi îndrept atenția spre arta modernă, însă nu înseamnă că arta tradițională este mai puțin scumpă sau uh, mai puțin căutată. Din contră, de cel mai multe ori, arta tradițională și mari artiști, mari pictori, sunt destul de greu de procurat, dacă nu imposibil, și, evident, mult mai scumpi. Arta modernă nu are o definiție unică. Părerile despre originea și ceea ce reprezintă ea sunt împărțite. A fost descrisă de critici învățăcei ca fiind o formă de refuz față de tradiții artistice învechite, dar și față de instituții precum academii, genuri de artă precum arta religioasă, dar și față de diferite tehnici, cum ar fi perspectiva liniară. De multe ori este descrisă de artiști ca un mod de a explora însuși arta, ideea de artă, cum e creată, pentru cine e creată, ce înseamnă. Putem să legăm arta modernă de artiști inovatori, de evenimente importante, mondiale, de expoziții de artă extraordinare, cum ar fi expoziția The Last Futurist Exhibition din 1915, unde pictorul avangardist Malevich a expus tabloul său The Black Square, descris de el ca fiind punctul zero al picturii. În 1950, Pollock descrie arta modernă ca fiind o expresie a erei în care trăim, asemănător cu avionul, bomba atomică sau radioul. În 2002, artista Ruth Asawa o descrie ca fiind pur experimentală. Din cele mai vechi timpuri, arta nu a fost o carieră excepțional de bănoasă și, clar, nu pentru toată lumea. În secolele 15-18, să fii un artist renumit implica fie să ai o legătură cu o casă regală, fie să creezi picturi morale pentru biserici. De obicei implica să ai un patron care te comisiona pentru diverse tablouri. Cum astăzi, artiștii au Patreon, unde contra unei sume lunare, primești artă în diferite moduri. Odată cu apariția fotografiei, arta a fost iarăși într-un impas. Brusc, ceea ce pictorii realizau în luni, ani de zile, un fotograf putea realiza în zile, ore. În secolul XIX, iarăși, existau diferite instituții care dădeau practic tonul în artă, cum era de Salon din Paris. Odată cu apariția impresioniștilor și artei moderne, instituțiile acestea au pierdut din putere, tocmai pentru că niște artiști au început să refuze acest concept, că trebuie să respecti un set de reguli stricte ca să poți să fii numit artist de o mână de specialiști. Și azi ai dealeri de artă, ai galerii de artă, ai consignații și ai case de licitații, precum Sotheby's, Christie's sau Philips, care e practic sfânta treime a caselor de licitație. Licitațiile cu artă contemporană sunt o industrie în plină expansiune, piața de artă câștigând peste 20 de miliarde de dolari în ultimii 20 de ani. Practic, casele de licitații pot să te propulseze de la un artist semi-cunoscut la ceva extraordinar. Bineînțeles, nu toți artiștii ajung până la punctul ăla sau până la galerii. Iar azi, cu social media, a devenit mai ușor să-ți expui arta și nu mai ești atât de constrâns. Plus că nu trebuie să fie, arta nu este doar pe un canvas, într-un mod tradițional. Ok, și totuși cum ajungi să vinzi un tablou cu atâția bani? Vreau să iau două exemple. Exemplul lui Barnett Newman, menționam opera sa la început, tabloul albastru cu dungă crem, și Basquiat. Pe Basquiat probabil că îl știe mult mai multă lume. Ambii au fost artiști din New York. Un pictor american minimalist, una din figurile cheie ale expresionismului abstract. Nu a pictat dintotdeauna operele pe care le știm astăzi. În anii 40 a avut o perioadă de suprarealism, iar în 1948, în finalul lui 1948, a avut și primul succes cu
pictura One Man One, care era o dungă de portocaliu pe un background de roșu închis. Practic, trademark-ul lui au devenit aceste tablouri cu culori saturate, separate de o linie subțire verticală, numită zips, chiar de Newman. Deși operele sale par foarte abstracte, iar multe din ele nu au fost inițial denumite, Newman le-a pus un nume mai târziu și, de obicei, subiectele din picturile lui abortau tematici din cultura evreiască. Chiar dacă acesta era contemporan cu Warhol, cariera sa a luat avânt mult mai târziu, abia spre finalul vieții. Până să devină un pictor cunoscut, însă, a candidat ca primar al New Yorkului, a scris, a predat. În 1950, la primul său show independent, arta lui a fost primită cu critică și neînțelegere, dar în final de anii 50 și început de 60, arta lui avea să influențeze artiști precum Ed Reinhardt sau Frank Stella. În 66 expune o serie de 14 picturi, Stations of the Cross, la Guggenheim în New York. Iar asta este ceea ce îi va cimenta reputația. Post-mortem, în 1985, a fost vândut la Sotheby's Ulysses cu 1,595 de milioane de dolari și în 2013 One Man 6 a fost vândut cu 43,8 milioane de dolari. Însă toate vânzările astea au fost surclasate de vânzarea operei Blackfire One, vândută cu 84,2 milioane de dolari. Nu se știe exact cine a cumpărat aceste opere. Basquiat este unul dintre cei mai importanți artiști din arta contemporană și modernă. Chiar și după moartea lui, popularitatea lui Basquiat e în continuă ascensiune. În 2017 a devenit cel mai scump artist, după ce o piesă de-a sa, Untitled, s-a vândut cu 110 milioane de dolari la o licitație Sotheby's, surclasându-l pe mentorul său, Andy Warhol. Acesta a avut o copilărie dificilă, o mamă cu probleme mentale, un tată agresiv fizic, lucru care se va vedea ulterior și în arta lui. Este un artist neoexpresionist, mișcare ce a apărut ca o reacție la minimalism și artă conceptuală. Aborda teme inspirate din cultura sa afroamericană, dar aducea și critică prin arta sa în legătură cu colonialismul și rasismul îndreptat către afroamericani. Inițial descria și crea grafuri și taguri pe străzile din New York, însă ulterior a început să deseneze și să picteze la fatul lui Diego Cortez. Devine din ce în ce mai faimos după ce ia calea desenului și picturii, iar în 1982 are prima sa expoziție Sold Out. În același an are și primul show la Galeria Gagosian din LA. Larry Gagosian este practic meca art dealerilor din lume. E cel mai tare. Dacă ai un show la galeria lui, practic ți-ai făcut cariera de artist. Evident, după succesul acestui show, cariera lui Basquiat a explodat. A pus să aibă legături cu oamenii din ce în ce mai importanți. L-a avut pe Andy Warhol ca și mentor, cum spuneam, cu care a și creat o serie de picturi. A murit la 27 de ani în urma unei supradoze de heroină și este unul din artiștii care a reușit să ajungă super faimos în timpul vieții lui. Munca sa continuă să rămână relevantă și azi. N-a fost o întâmplare că am dat exemplele astea. Pentru că la amândoi, talentul a fost o parte importantă, experiența de viață a fost o parte importantă, însă contează extrem de mult locurile prin care s-au învârtit. Amândoi erau din New York. Amândoi au reușit să cunoască oameni importanți din artă. Iar chestia asta i-a propulsat enorm. Basquiat se învârtea la tot felul de petreceri în care erau tot felul de oameni importanți din artă. Newman a candidat ca primar, a fost parte din viața politică, a fost parte din viața socială a New Yorkului. Iar asta i-a adus, cred eu, mult mai aproape și i-a ajutat să creeze cariera pe care și-au creat-o. În timp ce există anumite reguli sau convenții care creează un consens general în ceea ce privește prețul, valoarea operelor de artă pe piața primară, la casele de licitații, este determinată practic de cel care oferă cel mai mult. Nu există o reglementare în direcția asta. Adică opera valorează cât de mult este dispus cumpărătorul să plătească.
Procedând astfel, prețurile pot crește la cote astronomice. Cu toate acestea, când vine vorba de a face mulți bani, investiția în artiștii consacrați are mai multe șanse să aibă un randament pozitiv față de investiția într-un artist în devenire, deoarece există deja o cerere constantă și un istoric al vânzărilor, iar artistul e deja integrat în scena artei contemporane. Inclusiv o creștere de 20% a valorii unui artist consacrat va fi mult mai profitabilă decât o creștere de 300% a unui artist la început de drum. Valoarea poate să crească și mai mult atunci când un colecționar cumpără o operă de artă a unui artist consacrat pe piața primară și o vinde a doua zi la licitație, adăugând câteva zerouri la prețul realizat. De exemplu, de la 200.000 de euro poate să ajungă la 2 milioane de euro. Practic, ai un profit de 1.800.000 de euro sau dolari. Făcând acest lucru, ajungem la o a treia categorie, investitorii privați, cei din mediul corporațiilor. Arta este o modalitate excelentă de a investi resursele financiare atunci când este făcută corect și fair, desigur. De fapt, investițiile în cei mai importanți artiști moderni și contemporani pot fi adesea mai sigure decât investițiile în acțiuni. Gândește-te la multinaționale, la bănci, la branduri consacrate și alte corporații importante care cumpără constant artă ca investiție pe termen lung. Există și alte motive. De exemplu, statutul social al colecționarului, care este aplicabil atât pasionaților de artă, care cumpără artiști la început de drum, dar și a unui șeic care cumpără un Picasso pentru o sumă astronomică. De menționat, cum spuneam, este și că procesul ăsta nu e reglementat. Practic nu există o limită la care poți evalua o operă de artă, iar asta poate ajuta și hoții sau oamenii care vor să facă un schem să profite de oportunitate și să ridice prețul intenționat la o licitație, ajutând astfel la spălarea unei sume mai mare de bani într-o singură vânzare. De altfel, faptul că de multe ori cumpărătorii sunt anonimi poate ridica iarăși semne de întrebare. Nu prea știi exact, de fapt, cine cumpără un tablou. Un exemplu bun de spălare de bani prin artă este unul din 2015, când un dealer de artă, Isen, din Philadelphia, a fost acuzat de spălare de bani și a fost amendat cu 15.000 de dolari pentru că a sfătuit un polițist sub acoperire cum să spele banii din droguri. Isen fusese prezentat poliției de Ronald Belsiano, un traficant de droguri condamnat și fost client al lui Isen, care fusese prins cumpărând opere de artă pentru a-și spăla fondurile ilicite. Când casa lui Belsiano a fost percheziționată în 2011, au fost găsite cantități uriașe de opere de artă de mare valoare, dar și 2,5 milioane de dolari ascunse sub un acvariu. Deși Sen a negat atunci că știe despre schema de spălare de bani a lui Belsiano și nu a fost condamnat, a fost acuzat 4 ani mai târziu din cauza conversațiilor sale cu acel polițist sub acoperire. S-a încheiat vânzarea, îți iei banii și pleci acasă, right? Relativ. Dacă ai făcut chiar tu vânzarea, da, îți iei banii mai mulți și, evident, după ce plătești și fiurile aferente vânzării. Dar dacă casa se face printr-o casă de licitații, asta presupune că tu deja ai dat opera în consignație și atunci vei primi un procent mai mic, 10-15%, și evident dacă tu ai vândut deja opera și este revândută la o casă de licitație, nu vei primi nimic. Deci, de multe ori, posibil când vezi un tablou vânzându-se cu 10 de milioane de dolari, să nu primească nimic acel artist. Bineînțeles că să ajungă opera ta de artă să fie vândută la o casă de licitație cu o sumă astronomică, îți va propulsa cariera de artist contemporan, categoric. Ca și gând de final, ideea videoului ăsta a venit din dorința de a înțelege mai bine de ce anumite tablouri din zona asta de artă contemporană, care de multe ori nu arată wow sau nu transmit, cel puțin pentru mine, nu transmit nimic, nu spun nimic, de ce ajung să se vândă atât de scump? Speram că cumva ceva îmi scapă mie. Ce am înțeles mai bine și ce mi-era teamă într-un fel că o să înțeleg este că
networking-ul, mama lui de networking, este extrem de important și că nu zic că nu poți să ajungi cunoscut fără asta, dar boy, oh boy, cât de important este să te afli în locul potrivit, în orașul potrivit, să cunoști oamenii potriviți, pentru că asta poate face diferența între cariera ta taking off sau nu. Poți să ai un talent cu carul și totuși să nu fii bun la partea de marketing. De multe ori, ăsta e buba. Dacă ești un artist, probabil că partea ta cea mai puțin preferată este fix partea de vânzare. Și nu o zic doar eu, o zic foarte mulți oameni, inclusiv dealeri de artă, că să fii un artist bun implică să fii un bun marketer pentru arta ta. E o lume nedreaptă? Da, categoric. Da, ar trebui să ți măsoare așa talentul? Nu, dar așa se întâmplă, din păcate, în acest sistem capitalist în care trăim. Dar, dacă luăm și o mică chestie optimistă, este că cred că e inevitabil când ai un talent pe care îl și fructifici într-un fel și îl lucrezi cu tine să creezi și îți dai voie să creezi și expui și așa, inevitabil talentul ăsta va fi văzut și recunoscut, într-un fel sau altul. Acum, nu zic că o să fie neapărat în timpul vieții, dar cred că inevitabil o să ajungă. Sunt curioasă. Tu cum vezi arta asta modernă? Sunt justificate prețurile astronomice într-un fel? Eu sunt Alexandra, sunt ilustrator, iar până data viitoare în șezătoarea creativă, ai grijă de tine și de creativitatea ta. Bye!